Salutare tuturor și bine ați venit la un episod din seria noastră de Minecraft 18.0. Avem un invitat special, Andrei din Târgu Mureș. Salut! Și astăzi vom juca multiplayer. Astăzi vrem să mobilăm casa și să o facem puțin mai mare. Eu o fac. Bă, eu nu mai am armură. Holy. Nu știu ce -s. Golden boots. Iron. Și așa. N-am chestplate. Holy. Da, mi-am băgat din nou textura. Pentru că am văzut că nu mi mai face lag. Ce armură am de terahatul. În fine. Bun. Deci, uite-te la mine. Tu o să faci casa mai lungă încolo. Da. Hai un pic afară. Hai că am eu stone brick 62. Uite. Bă, hai un pic aici. Da. Uite, tu Da, trebuie să o fac. o să așa, faci știi, încoace. știi. Da. Cu Da, atunci dăm și un 4, pickaxe. 5, 6, cu 7 blocuri, bun? Da, dăm și un pickaxe. Dacă nu-ți ajunge, stai că ți arunc acum. Pickaxe de iron. De orice, nu e bun. Bun. Acoperișul nu îl faci. Nu. Și o să fie o cameră în care o să ținem... Cu ferele. Da. Fiecare... Bă, eu mă duc după lemn. Ai luat tu toporul dinăuntru de la găini. La că fac altul. Avem iron lingo. Lingo de iron? Nu avem. Bă, avem beță. Las că luăm și prăjum iute. Exact aici o trebuie să-l pun. Amândouă ți le-am aruncat. Stai că sparg aici casa. De aici. Că nu-mi trebuie. Așa-i? Asta. Da, peretele astea nu trebuie. Vei să nu spargi altceva. Nu. Nu cred că o să-mi ajungă. La topor 3 îmi trebuie iron. Da. Sper să-mi ajungă. Ai, sper că mi-ajunge. Hai. Hai. Am băgat și o scară. În caz că nu mi-ajunge. Gata. Perfect. Mi-a ajuns. Gata. E bine? Ai făcut-o? Da. Deja? Da. Chiar să fac și asta. Unde-i toporul? Bun. Am făcut un topor. De. Vom face de iron. Vom face... Dă-te. Pune furnalele în perete. Acum. Bă, Ce? Stai să pun și podeaua. De ce să fac podeaua? stai. Știu eu de ce. Știu. Stai că ne culcăm acum. Culcă-te. Am luat blana. Nu. Din blană, punem blană, covor pe jos. În blană. Am un stack. Dar prima dată ți-am zis ce trebuie să facem. Da. Dar pun acum podeaua și gata. Dar trebuie să bagi prima dată că punem peste patul și astea. Hai, sparge. Sparge-le. Să iau și eu turnăcopul. Nu mă prea descurc cu textura asta. Și ăsta să sparg. Chest-ul? Nu. Crafting-ul, da. Chest-ul nu. Stai. Iau eu și fac covor. Am 9 până acum. Unde-i? Nu facem covor din ăla. De care? Punem... este piatră aici în furna. În ăsta. De ce vrei să o pui? Pressure plate? Nu. De ce vrei să faci? Mă duc să iau un pic de piatră. De ce vrei să faci? O să fie faină ideea, tati. Vă știu ce fac. Bă, unde mi blana? What? Număr 29. Bă, la tine-i. Asta e diorit. Și uite-te. Bă, eu avem mai multă. Nu punem covor pe jos. Nu, că știu eu, nu. Dar zi ce pui. Crafting, punem craft.
crafting aici. Ce faci? Slab-uri ce faci? Nu. De ce faci diorit? Polish diorit. Să vezi ce fain arată. Și-l pui pe jos? Da. Arată fain. Nu, bă, pun covor. Și Nu, gata. bă, dar pe covor nu putem să punem iteme. Cine a zis? Știu eu. Nu punem. Punem paturile și gata. Nu, dar vreau să facem și ceva pe jos. Nu, bă, că n-arată. Punem diorit, bă. Bă, e mapa mea așa că shit. Bine, mă. Sparge-l. Pune patul acolo și gata. Pun covor, bă. Arată mai fain. Pui piatre sub tine. Tu ai beton sub picioare. Ai covor. Nu. Vezi cum îi? Du-te tu unde oile. Ține. Ți-am dat forfică. Da. Unde? Ți-am dat acolo. Ia-o. Bă, pune crafting-ul. Pune, bă, crafting-ul. Ia unde să craftez. Pune rapid, că trece timpul. Bun. Vii și îți faci covor. Nu covor. De ce? Am făcut covor. Îți faci covor. Și pui pe jos. Cum adică covor? Carpet. Din blană, omule. Uite ce fain arată. Uite. Mai ales cu textura asta. Știu că arată fain. Bă, și masa unde o să o punem? Dacă tu zici că pe covor nu putem să punem. Nu. Da, o să putem. Aparent. Bă, tu ai. Ia, bă, ce mare e acum acasă. What? 29 de luni, 30. What? Așa de mult? Hai, fă. Faci peste un stack de... Da, unde îi să ieși de aici? Închide porta. Sper că ai închis. Că nu vreau să scape. Uite ce textură faină. Că tot trecut 7 minute jumate. Trecut jumate din episod. Nu m-am loc, bă, da. Sparg lemn. Și o să vezi că o să fac masă. Și pe ea tot covor o să punem. Dar ce covor? Alb, negru? Alb. N-am găsit toi negre. Da, poți să colorezi. Stai că am cu negru, n-ai cu ce să colorez. Am lapis. Și colorez. Cu albastru. Da. Am 9 lapis. Și așa încă n-avem enchantment table. Deci nu ne Mai trebuie. durează. Cred că în episodul al doilea de multiplayer o să facem casă la cal. Și cred că tot astăzi va apărea. Pe la 10, 11, cam așa. Ai pus peste tot covră? Da. Perfect. Bun, deci... Acum o să spargem acoperișul. Nu. N-ai pus acoperiș. Hai să nu pun acoperiș. Am vrut să zic să pui drept, să nu-l faci așa. Sparge-l tot și facem acoperiș drept. Sparge-l tot. Și facem acoperiș drept. Acum dai vina pe mine. Nu, da, numai... Eu încercat să spun ceva și tu ai înțeles altceva. Ba nu, că așa ai zis. Să nu pui. Eu înseamnă că mișcă vreau să zic că să nu pui acoperiș cum îi piste tot, știi? Să nu pune. Ai zis să nu pui acoperiș. O să fac mai multe mese. Bă. Doar atât am work fence. Ba nu, mai mult. De ce mi s-a pus acolo? Bă, nu se pune pe covor. Te-am uitat. Ți-am zis. Stai să iau toporul să le sparg. Și sparg covorul. Aici va fi. Sparg chestul ăsta. Nu mă interesează că rămân itemele.
Că aici voi pune masa. Și crafting-ul ăsta. Că vrei să-l iei. Splin. Bun. Hai că iau și eu altele. Oh my god. Bă, 10 minute trecut deja. Treci deja. Du-te. Mergi și fă chesturi. Câte? 50. Câte? 6 mari. Nu așa. Fa. Pun covorul alb. Că până facem albastru. Bun. Și acum câte scări am? 4. Așa. Hai de capul meu. Bă. Îți bucate itemele. Bă. E un lag. Dă-te. Stai, să pun covor, stai, așa. Bă, Crafting-ul l-ai luat tu? nu că e aici și nu pot să-l iau. Stai că pun tot asta aici. Iau, gata, fix. Așa, dă-te. Pune crafting-ul. Pun. Eu mai trebuie să fac scări. Bun, hai, dă-te ca să-mi continui. Colțarul. Ai lemn. O, e și fain. Da, ai lemn. Stai un pic, că... Da, am. Dă. Din scări nu poți să faci înapoi Ce lemn. prost să avem Din scări nu poți să faci lemn înapoi. din scări, nu. Ba da, uite-te. Ba, nu pot. Vezi că le-am pus în chest. Bun, am terminat și masa. Foarte frumos. Elegant. Ai lemn, nu, bun. Fac all chest-uri multe. Nu aici, am uitat, nu aici. Uite. Le punem aici, pe peretele ăsta. Și eu să scriu deasupra lor chest pentru. Bun? Sign. Sign, mă, tu. Chiar nu știu să Sign, în fine. Uite, îmi trebuie la sign. Mă duc iară să mai tai lemn. 12 minute 52. Bă, pune repede chesturile. Sign. Revenim după ce terminăm chesturile și toate cele. Am făcut chesturile. Primul chest va fi cu minereuri. Bă, de ce ai pus toate prostiile? Scuze. În fine. Al doilea va fi cu armură. Stai să pun minereurile și cuburile astea de lemn. Stai, mă. Papa, eu o să ies. Nu ieși, mă. Stai să pun lemnul și astea ca să... Nu pune Dacă Iron străbă. cuburile alea, Pa. le pui. Ai șut? Na, bun, las că fac numai eu. Mai am ceva cuburi. Astea. Bun. Al doilea va fi cu unelte. Unelte. Astăzi că al doilea o să fie cu armuri. Nu contează. De ce ai pus farmica? Să iau toate armurile. Asta ce like blue și blana și toate. Bun. Minereurile alea le-am pus. Ăla rămâne. Și ăla rămâne. Stai să mă mai golesc. Nu cred că nu o să termin. Face camera. Nu mai am cum. Al treilea cu unelte și al patrulea cu mâncare. Cam atât a fost, dragi prieteni. Nu uitați să vă abonați. Dacă nu sunteți abonați, să lăsați un like și pa, pa!